Na, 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 na. Așa, dansează. Cum au făcut alea? Așa, așteaptă pentru melodie. Și acum, dansează. Bravo, mama! Bravo! Foarte frumos dansezi tu, foarte frumos. Hei, Chloița, uite. Iar, uite, avem pijama de fetițe mari. Bluză și pantaloni, așa-i? Cum pui asta aici? Și faci. Bum! Zic, Chloe, ai făcut băiță? Beth? Ai făcut băiță, mama? Și ești acum busy să te joci. Ești tare ocupată cu jucăriile alea. Bravo! Uite, hai să arătăm ce burtică avem noi. Uite! Cine are burtică? Cine are burtică acolo? Așa. Nu m-am vrut să arătăm burtica. Gata. Dă drumul la muzică. Opa. Dă drumul la muzică. Așa. Așa dansează. Good job, mama. Tu, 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 tu. Îmi dai chisi-chisi? Da, uite, tată te-a ajutat acolo. Iar îți cresc dințișorii. Hei, Chloe. Chloe, zi ceau bunii. Zi ceau bunii. Fă ceau, ceau. Faci cu mâna ceau, ceau la bunii. Bravo, mama! Zi ceau bunii. Mua! Dă-i chisi la bunii. Dă-i un chisi la bunii, te rog. Așa. Bravo, iubita! Încă unul. Și la bunicu. Chloița. Chloița. Chloița, mama. Chloița, mai dai chisi și la bunicu. Ei! Acolo e locul lor, acolo le pui, da? Bravo. Hai! Îi dai chisi-chisi și la bunicu. Dă chisi-chisi la bunicu. Chloe, fă mua la bunicu. Mua. Nu vrei, te joci, n-a bine. Bravo, mama, mulțumesc. Și la Călin? Și la unchiul Călin îi dai chisi-chisi? Nana, nana. La unchiul Călin îi arăți funduleț, așa, zi, ia, ciuciu. Ciuciu, ciuciu îi dau la unchiul Călin. Nu-i dau niciun chisi-chisi, că nu vine să mă vadă. Așa ai, Chloe? Îi întorci spatele la unchiul Călin. Ok, na, hai că îl trimitem ăsta acum la unchiul Călin. Chiar acum îl trimitem. Și zi, unchiul Călin. Zi, unchiul Călin. Chisi-chisi. Chloe, dai și la unchiul Călin chisi-chisi, că o să plângă. Opa, beși, na, bravo. Chloe, dă chisi-chisi la unchiul Călin, fă. Mua! Bravo, iubita.